Salut! Astăzi jucăm Survivor Games. O să fac o serie de Survivor Games pe canalul ăsta Max și altele. Da, nu știu, e un joc care îl joc destul de des, chiar dacă nu înregistram de obicei, iar acum că am un microfon cât de cât acceptabil, știu că microfonul ăsta nu e foarte bun, dar o să-l schimb dacă văd că vă place. Nu știu, în fine, oricum o să-l schimb curând, deci, da? Nu pot să sar acolo. Aici, acolo sus e un chest, probabil o să-l vedeți. Și da, o să jucăm mai des, o dată pe săptămână, cred, o să pun un Survival Games. Și, sau poate chiar mai des dacă am timp, dar nu știu sigur. Și cu timpul o să mai postez și alte serii de Minecraft sau alte jocuri, nu știu sigur dacă fac și alte jocuri, dar probabil. Momentan joc cu 30 de frame-uri, așa am setat acolo la fraps, dar eu cred că merge destul de ok. Adică n-am lag, deci ok, e pus pe normal, deci se vede cât de cât îndepărtare. Da, nu știu dacă vă place seria asta și aș putea juca și cu hack-uri, dar poate după aia ziceți că nu mă știu distra, să fie normal, dar eu sunt obișnuit cu hack-uri, însă o să joc fără de data asta, logic. Am pus să nu pot să le pun hack-urile oricum, că nu m-am tentat să le folosesc și era puțin aiurea. Votăm mapa Boat 4. E o mapă care o joc destul de des și știu unde sunt chest-urile pe acolo, deci... Bun. Și, nu știu, ar trebui să fac și o serie single player sau multiplayer de Minecraft, nu știu sigur. Și sper să nu se audă tastatura când încerc să bag sprint-ul, da, nu știu, n-am ce face. Să pun puțină muzică și puțin sunet, că n-a... Ok, auziți și un pic de sunet de la Minecraft, probabil o să înceapă și muzica imediat și ne pregătim să începem. Sunt mulți aici și e nașpa că mulți joacă cu hack și eu dacă joc fără, nu prea am șanse. Ok, să mă pregătesc. Stai. Ok. Go. Vă pun și serverul în descriere, eu.mcgamer.net. Am luat sabie, Muriți. Nu. Lasă-mă în pace. Eu fug după ăsta, pe sper să nu mor. Bă, nu prea pot să fac sprint, că eram obișnuit să l-am automat. Mori, fă! Bă, ce greu e să bagi sprintul. Fucking. Da, eu am pusă chestia asta, poate să vi se pare ciudat. E luat deja. Oricum, sper să mă descurc cât de cât. Și aș juca cu hack-uri, că e mai fain. Sincer, e mai fain. Pentru că așa îi joacă. Vine retardatul ăsta după mine să vezi dacă mă prinde ce scurt o să fie episodul ăsta. Dar sper să nu mă prindă. Băi, băiatule, pleacă de aici. Aha, au plecat. Da, nu prea știu mapa. Eu speram să cadă alta. Și de asta nici nu prea știu unde sunt chest-uri. Oricum, sper că mă voi descurca și o să mă obișnuiesc și fără chestii aiurea și o să joc de acum fără chestii, hack-uri. Că n-ai mai bine, cred. Cel puțin nu cred că vrea să joc cu hack-uri pentru că n-ar fi corect față de alții, cică. Cască mai am, hai să mâncăm.
Da, și nu știu, nu prea am timp în timpul școlii și e puțin aiurea. Da, nu știu, știți voi că școala e aiurea de obicei, mai ales că am ore de dimineață și ajung pe la 3 acasă zilnic și mie nu chiar zilnic, da. În mare parte ajung la 3 acasă, după mor de somn și poate o să uite-l pe retardat. Stai, fă, băiatule. Ce trebuie să te pui cu mine? Ha? Cum suportă consecințele. L-am luat. Arunc ce nu-mi trebuie că, na. Am 2 iron-uri. Îmi las și flintul, poate o să-mi fac flint and steel. Văd un chest aici înainte. Mai multe cookies. Nu mai e nimeni pe aici să batem. Îmi place să bat. Și nu mă știu Minecraft prea bine, deci să nu văd comentarii gen... Nu știu că-s varză, că știu că-s varză la Minecraft. Mai ales la seria asta, uite pe asta. Uite pe asta. Uite pe ăștia doi. Pe amândoi mă bag să-mi bag picioarele în ei. Îmi bag piciorul în tine, fă. Hai, mă. Treci. Nu da cu săgeți că ne enervăm. Stai, băiatule, stai, bă, băiatule. Și da, o să joc și în multiplayer Survival Games, adică cu alți prieteni, nu mă refer că oricum e multiplayer. Da, o să joc cu mai mulți prieteni pe server. Și o să fie mai fun. Dar bine, probabil nu cu mulți, pentru că dacă joc cu prea mulți, o să fie deja... O să vă doară capul uitându-vă. Era un arc acolo, știu ce nu l-am luat. Sunt retardat, știu. Bă, dar sprintul ăsta... Atât de greu să-l bagi. Trebuie să... Oh, shoot. Treci încoa, fă băiatule, treci, fă băiatule încoa. L-am luat. Nu. Nu cred, nu. Și l-am luat pe fraierul ăla și era atât de tare. God. Ok, hai că mai jucăm unul și be right back. Ok, am revenit și începe chiar acum suntem, cred că, da, Avarice. Asta e o mapă super genială. Joc cu 30 de frame-uri, probabil o să pun mai mult din episoadele viitoare. Pentru că pot, probabil. Adică de obicei jucam cel puțin înainte cu vreo 80 de frame-uri, deci cred că nu e o problemă să pun. Și începe. Sper să iau din chest, că aici oricum știu unde sunt toate chesturile aproape. Hai că am luat un iron chest plate. Fug. Uite pe retardatul ăsta, acum s-a ridicat să plece. Stați, nu dați cu sabia. Unde-i chestul de aici? Da, veniți mă încoa. Nu. M-a luat. Nu cred că m-a luat. Nu cred. Ok, și am revenit, ăsta e ultimul pe care îl joc, probabil, din episodul ăsta. Și o să postez 2 sau 1 pe săptămână, nu știu sigur, dar probabil în fiecare duminică, sau nu neapărat în fiecare duminică. O să văd eu când postez, voi să verificați canalul ăsta Max și altele, dar și canalul de vloguri vi-l las în descriere. În fine, hai să începem, că începe. Și sper să iau din chest mai visul meu. Ok, am luat un iron chest plate și un băț. Urc aici pentru că nu vreau să... Nu dă unul în mine. Nația ta, lasă-mă în pace. Ok, asta e o chestie care nu o folosiți pentru că nu-i voie. Deja au luat toate chesturile. Bă, ce era...
Ce ratați. Proști. Ah, nu, pleacă, fă! Nu, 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 nu. Am scăpat de acolo, dar nici mult nu mai am. Dacă mai primesc una, mort. Nu, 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 nu. Nu vine nimeni după mine. Nu știu de ce sunt atât de tâmpit încât să încerc asta, dar mă cred tâmpit. Come at me, bitches. Come at me. Acum aia nu mai vin că li frică. Și ce ar trebui? Eu nu mai plec de aici că mi-e frică. Nu, chiar mi-e frică să mă plimb pe aici. Uh. Cum ar trebui să urc pe aici? Cum ar trebui? Chiar dacă am jucat mapa asta de vreo 50 de ori, nu am idee. Adică lianele alea nu sunt lipite de perete. What the fuck? Ce-a fost asta? Văd un chest acolo. Te rog să fie o sabie. Luat, clar că l-a luat. Nesimțiți ăștia, fraiera ta. Dacă jucați și voi pe server, nu... Sper să nu vă supărați că zic că sunteți ratați, pentru că nu sunteți și voi. În fine, bun. Uite aici un chest. Pun pariu că l-a luat. Că ăștia au hack-uri, cum aveam și eu înainte. Oh, mi-a lăsat un marce drăguț din partea lor. Văd acolo un chest. Era să cad. Era să cad. Dar eu nu cad niciodată. Bun, am un stone sword. Bat vecinii în țeavă. Probabil nu mai vor să joc eu jocul ăsta și să vorbesc așa tare. Dar cui pasă, eu tot o să vorbesc. Nu mă băga în lavă. Nu mă băga în lavă. Bă, tu ești tâmpit. Bun. Să urc acolo sus? Hai că urc. Sper că nu-i nimeni pe aici doar. Și bun, urcăm aici sus. Dar și dacă nu-i niciun chest și urcăm degeaba, mă enervez. Oh, uite un chest. Și dacă e luat, mă enervez mai tare. Da, nu m-a prostit în el. Și mă așteptam. Oh, uite pe unul. Hai că stai, arunc în lavă să nu le ia cineva. Hehehe, ce rău sunt. Oh, nu? Nu știu ce presimt că o să mă moare unul din ei. Oi de capul meu ce era să cad acolo. Eu o iau pe aici. Și nu știu, presimt că o să mor. Că deja am supraviețuit prea mult. Cred. Sper să nu. Acolo e un om? Nu. Dar văd un chest, deci mă duc după chestul ăsta. Era să cad iar. Bă, de capul meu ce bun îs la jocul ăsta. Acum vezi ce nu ești cel mai varsă care l-am văzut la jocul ăsta. Nu vine nimeni. Feel like a ninja. What the fuck? Uite un chest. Serios, niște păpuci tâmpiți. Mergem prin partea asta. Pe aici. Gad, câte drumulețe pe aici. Deja eu m-am săturat de ele. Bun. Pantaloni, pantaloni. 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 Da, câteodată mă mai apucă și pe mine. Sincer, habar n-am unde vrea să ducă drumul ăsta. Clar a fost ceva aici, că e un toporaș.
Și-a aruncat toporașul pentru că toporașul e prea slab pentru el. Cred că am fost la chestul ăsta. Cred că aici am văzut un chest. Nu am prostit în chesturile astea. Deci nu mai înțeleg nimic pe unde am luat-o, cum am luat-o, m-am încurcat pe aici. Tocmai am fost aici. What, ce joc tâmpit. A, uite. Sper să nu mor. Am mai rămas 7. Oh. Nu știu de ce le-am luat, să nu le ia altcineva, că nu-mi place. Și mă pun să mă pregătesc pentru școală după clipul ăsta. Adică nu, o să mă pun să-l... Hai mă. Diamante, dacă aș avea un pickaxe ce ar fi posibil să... Am un arc, dar n-am săgeți, deci nu... Mănânc chestia asta și mănânc și un pui. Nu, mi-a dat hunger. Câteodată nu-ți dă hunger. Ok, cred că trebuie să plec de aici. Și iau pe aici. Nu-i nimeni aici? Ok, nu-i nimeni. A fost cineva, clar. Nu și-a aruncat cineva. Nu a aruncat. Nu erau sabe aici pe jos. What the fuck. Șmecheră camera asta. Chiar șmecheră. Uite un chest. Goody. Am un iron măcar. Uite încă un chest. Deși nu aș mai ști să ajung la crafting table. Da, prostii. Cam multe prostii. Și o luăm pe drumul ăsta. Și nu știu. Bol, de ce iau așa ceva? Mai suntem 5, deci totul e bine. O să-mi ia ceva timp să mă obișnuiesc fără hack. Da, jucam cu hack și... Da, nu știu. Chest mâmpit. Să fac parcurul? Nu, clar nu-l fac pentru că o să cad acolo. Deși dacă ar fi după mine l-aș face, numai că aș cădea și na. Ok, era să trec de chestul ăsta, care chiar nu are nimic important, că ăștia cred că... Ok, ăștia cred că au fost aici și au luat tot ce e bun. Chestiile de... Aici a fost... deci n-a fost aici, că ăla nu se putea deschide. Ăștia au fost aici și au luat tot ce era bun și acum au lăsat numai prostii. Da. Cine n-are nevoie de un toporaș de... M-a luat! Of. Păi, da, cam atât și cu episodul ăsta. Puteți să dați like, subscribe și... Nu știu, ne vedem peste câteva zile sau poate o săptămână la un nou clip și o să încep și alte serii, deci pe lângă asta o fac o dată pe săptămână plus altele, poate, când am timp și chef, plus că în vacanțe o să am mai mult chef și mai mult timp, logic. Dar momentan e școală, uite aici ai o grămadă. Ok, ne vedem și salut!